Manualele de istorie ne învață, manualele generației mele ne învățau, fiindcă cele din ziua de astăzi nu ne mai învață nimic. Că otomanii năvăleau în țările române, citez, câtă frunză și iarbă. Și sunt mulți precălapi, Mârza. Câtă frunză și iarbă, stăpâne. Această formulare m-a bântuit până eu însumi am devenit specialist în istoria Imperiului Otoman și continuă să mă bântuie, de data asta stârnindu-mi un zâmbet ironic. Îl observați, nu? Bazate exclusiv pe exagerările cronicarilor medievali, cei mai mulți neavând nici în clin, nici în mânecă cu treburile militare, cifrele avansate nu au nici ele absolut nimic de a face cu realitatea. Să vă spun foarte clar și fără clickbait-uri de la bun început. Sultanii ori vizirii otomani nici măcar n-au sperat vreodată să ne invadeze cu vreo armată cât de cât apropiată de 100 sau 150 de mii de oșteni, așa cum tot vedem prin cărțile de istorie ori pe internet. Acest episod vrea să dărâme unul dintre marile mituri ale istoriei medievale românești. Urora dintre dumneavoastră poate li se va dărâma întreaga lume. Deci, vizionați cu mintea deschisă, ori închideți aici. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în osmanistică și istorie medievală și fac parte din echipa internațională de cercetare Corpus Draculianum. Ceea ce povestim aici este rezultatul cercetărilor noastre pe surse istorice originale consultate în nenumărate arhive, biblioteci și muzee de pe mapamond. O trăsătură comună a tuturor surselor, indiferent de originea lor, este exagerarea numărului otomanilor sosiți în vara lui 1462 pentru a-l înlătura pe Vlad Țepeș. Câteva exemple. Alhucondiles 250.000, Ducas 150.000, Tursun Bey 300.000, Ioanes Antonius, episcop de Modena, 200.000. Recordul absolut de 400.000 de turci îi aparține lui Leonardo al III-lea Toco. Doar cifrele furnizate de Pietro de Tomasi par ceva mai modeste. Par 60.000 de oameni, dintre care 20.000 de inicieri. Și aceasta pentru că Tomasi era diplomat profesionist, care trebuia să raporteze cât mai exact celor care îl trimiseseră la Buda. Cifre asemănătoare și exact aceleași exagerări le întâlnim și în cazul lui Ștefan cel Mare ori Mihai Viteazu. Nici aceștia nu ar fi avut de-a face cu mai puțini otomani, zic cronicarii. Dar ce zic catastifele și alte documente produse de administrația otomană pentru uz exclusiv intern și de cele mai multe ori ultra-secret? Fiind destinate exclusiv uzului propriu, acest tip de documente nu au niciun motiv să mintă. Când fiecare dintre noi își face calcule în carnețelul propriu, bine ascuns de soție firește, cu veniturile și cheltuielile pe luna în curs, nu avem niciun motiv să ne păcălim pe noi înșine, inserând în respectivul carnețel cifre cu totul false, nu-i așa? Potențialul demografic și militar al otomanilor nu putea susține nici măcar pe aproape aceste cifre, chiar și în cazuri de maximă necesitate. Chiar și în secolele 16-17, când teritoriile și resursele financiare otomane erau mai mult decât duble față de cele din vremea lui Mehmed al II-lea, sultanul nu putea visa la mai mult de 200.000 de soldați. Și aceasta era potențialul pe hârtie, nu și crunta realitate. Cea mai fiabilă sursă directă pentru secolul XV este relatarea contemporană a genovezului Jacopo de Promontorio, în jurul anului 1475. Acesta trăise mai bine de 2 decenii în anturajul sultanilor otomani, fiind unul dintre numeroșii italieni implicați în finanțele statului otoman. Având acces la surse de primă mână
și fiind capabil să navigheze prin încrengătura complicatelor cifre contabile, Jacopo ne informează că veniturile totale ale statului otoman în timpul lui Vlad Țepeș și Ștefan cel Mare erau de 1,8 milioane ducați de aur, din care sultanul cheltuia aproape 1,4 milioane pentru nevoile statului, inclusiv pentru afaceri militare. Un ducat, aici, avea cam 3 grame jumate de aur pur. Numărul total de soldați pe care sultanul putea conta era de 76.000, dintre care 12.800 capăculu, adică armata permanentă a porții, 12.000 de acâncii, 12.000 de azap și restul, adică 39.200 de oameni, spahii din provincii. Nebăgate în seamă rămân probabil unitățile paramilitare preponderent creștine din Balcani. O relatare anonimă greacă, la fel de bine informată și contemporană cu Jacopo, ne spune că Mehmed al II-lea a sporit numărul de ieniceri la 5.000, iar după 1473 chiar le-a dublat numărul. Cheltuielile trezoreriei otomane numai pentru ieniceri depășeau 30.000 de ducați de aur pe lună. Aceste cifre se potrivesc cu demografia Imperiului Otoman evaluată pentru vremea lui Mehmed al II-lea, adică 1451-81, la aproximativ 12 milioane de locuitori. Ca să vă faceți o impresie mai exactă, Moldova și Valahia se aproximează că aveau fiecare undeva între 350.000 și 500.000 de locuitori, care generau sensibil mai puține venituri decât cei de la sud de Dunăre, spre exemplu. Având în vedere că abia în primul război mondial birocrația modernă a ajuns la performanța de a mobiliza 10% din populația bărbătească, până și potențialul de 80.000 de oșteni otomani pare un vis prea frumos al otomanilor. Cifra de 80.000 este, repet, doar un potențial consemnat pe hârtie, adică un bazin virtual de mobilizare de forță armată otomană. Asta nu înseamnă că fiecare dintre cei înregistrați ca oșteni era obligat să răspundă chemării sultanului în fiecare sezon de război. Jumătate dintre oșteni trebuia să rămână acasă ca să îndeplinească sarcini administrative, defensive sau polițienești. Cetățile trebuiau să aibă un minim de oșteni în garnizoane, drumurile trebuiau păzite de lotri, iar ordinea și buna funcționare în orașe și bazare trebuia menținută cu strictețe. Altfel, eventualul haos putea afecta veniturile sultanului și finanțarea viitoarelor campanii, nu? Ienicerii, spre exemplu, îndeplineau și funcția de poliție în Istanbul, iar una dintre cele mai importante sarcini ale unui spahiu era combaterea brigandismului și arestarea infractorilor în regiunea unde se afla timarul său. Golirea unei provincii de toți cei care implementează ordinea sultanului face loc celor care își imaginează altă ordine. Și asta pe lângă o altă mare bubă. Cifre din secolul XVI arată că otomanii se puteau baza doar pe cel mult 50% sau chiar mai puțin din forțele lor militare consemnate în registre. De ce? E simplu dacă ne uităm în jurul nostru. Ce vom observa nu este ceva unic și specific timpului nostru, ci constante, universale. Propriile interese, ofilare și veșnica dorință de a-ți promova interesele cu bani, profitând de existența unor funcționari avizi să ți-i primească cu ambele mâini. Nu toți oștenii înscriși în registrele militare și de recensământ otomane considerau că este mai profitabil să ia parte la o campanie. Alții încercau să se prezinte la oaste cu un echipament inferior, adică mai ieftin decât cel la care erau obligați prin calibrul timarului, adică concesiuni de venituri primite de la sultan. Dacă venitul tău era, spre exemplu, de 7.000 de accele, dar te prezentai cu echipamentul unui oștean cu un timar de numai 3.000 de accele, aveai automat un profit de 4.000 de accele, pe care eventual îl împărțeai cu cel care trebuia să te controleze. La fel funcționa corupția și în cazul în care nu te prezentai deloc. Sultanul nu putea controla
totul în detaliu de la Istanbul, iar birocrații nu erau salariați, ca în ziua de astăzi. Având în vedere faptul că în secolul XV omogenitatea teritorială și eficacitatea aparatului birocratic otoman erau sensibil inferioare celor din timpul lui Suleiman Magnificul, da, cel din telenovelă, ne putem aștepta la mobilizări cu mult sub 50%. Având în vedere toate aceste limite și factori de care inevitabil trebuia să se țină cont, nicio armată otomană nu a călcat pământul românesc cu mai mult de 30-40 de mii de soldați. Și asta incluzând auxiliarii, trupele neregulate și paramilitare, dar și salahorii, adică cei care ajutau la desfundarea drumurilor, repararea ori construcția podurilor, transportarea proviantului, armelor grele și muniției, etc. Armata lui Mehmed al II-lea, care a intrat în Valahia în vara lui 1462, era undeva între 15 și 25 de mii de oameni, regulari și neregulari, profesioniști ori agiami. Apropo, o mică moștenire lingvistică turcească. La Vaslui, în iarna lui 1475, a ajuns doar o armată provincială epuizată după asediul prelungit și nereușit al Școdrei în Albania. Fiindcă era compusă probabil exclusiv din trupele Rumeliei, adică părții europene a Imperiului Otoman, automat trebuie să renunțăm la circa 40% din potențial, Rumelia fiind ceva mai populată decât Anatolia. Pe scurt, nici această armată nu trebuie să fi depășit 25.000 de oameni. Probabil cele mai mari armate otomane au ajuns la Războieni în vara anului 1476 și la Giurgiu Călugăreni în 1595. În primul caz, sultanul venea cu sete maximă de răzbunare, spălarea onoarei după dezastrul din anul precedent și demonstrație de putere în fața ungurilor și polonezilor care l-a ajutaseră pe Ștefan cel Mare la Vaslui. În al doilea caz, cum v-am spus, mai bine de un secol după Vlad și Ștefan, demografia și competențele administrației otomane erau sensibil superioare, permițând mobilizarea unui număr mai mare de soldați. Însă, indiferent cum o sucim și o învârtim, nici în primul și nici în al doilea caz nu a sosit vreodată Moldova și Valahia mai mult de 30.000, respectiv 40.000 de oșteni otomani. Ce v-am oferit aici sunt cifrele maxime, fiindcă acesta este singurul lucru care poate fi spus cu certitudine. Dar și cu mai mare certitudine, așa cum Maria sa obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, vă pot ura și eu și Dumnezeu să vă veserească. La revedere!